O rețea de 20 de biblioteci de semințe a fost creată pentru prima dată în Republica Moldova. Ideea a fost inspirată de la Republica Cehă și a fost implementată grație unui parteneriat inițiat de Asociația Obștească Grădina Moldovei. Cum îi va ajuta pe agricultori această rețea de biblioteci de semințe, aflăm de la directorul executiv de la Grădina Moldovei, Ania Cotinio. Fiecare bibliotecă are modalitatea sa. În general, spre primăvară, oamenii deja caută semințe și biblioteca poate fi un loc unde aceste se adresează, dar poate fi și un loc interactiv, ca cel care, spre exemplu, organizează colegii la piața ecolocal. În plus, vom organiza cel puțin o dată pe an un festival sau iarmăroc de semințe și plante, cum am făcut în aprilie. Bibliotecarii au exprimat interes să fie astfel de evenimente organizate și local în comunitățile lor. Ce fel de semințe vor fi disponibile? Ce vă propuneți să scoateți în evidență, iată, prin aceste biblioteci? Noi am dăruit un set de semințe la fiecare bibliotecar, 50 pachetele, care au inclus diferite varietăți de tomate, dovleac, dovlecei, kale, mangold, felină, melisă, zămut. Dar, aparte de acestea, fiecare bibliotecă are semințele ei în surplus, adică semințele de la țărani și producători din comunitatea locală respectivă. Acolo puteți găsi și de plante aromatice, medicinale, flori și multe altele. Cum vă propuneți să dezvoltați această rețea de biblioteci de semințe? Calea noastră de dezvoltare e încă un secret. În câteva cuvinte pot să vă spun că două ramuri noi preconizăm. Una legată de producerea semințelor vii mai structurate și la o scară mai mare, dar alta legată de tranziția agroecologică de cei care deja fac parte din rețeaua noastră. Unde vor putea fi accesate aceste biblioteci? Unde, la propriu, vor putea veni agricultorii să facă schimb de semințe, să împrumute anumite semințe? Bibliotecile sunt la noi pe site, deci noi avem o hartă unde am pus contactele și localitățile bibliotecilor existente. Dar o mare importanță este că biblioteca nu este doar un loc unde puteți veni și lua. Biblioteca presupune că luați și cu ceva vă împărțiți. Deci reveniți cu semințe multiplicate, de exemplu, sau cu alte semințe care tot ați păstrat și ați multiplicat. Știu că partenerii cehi au asigurat instruirea pentru circa 60 de fermieri moldoveni, rezidenți locali și grădinari. Ce au avut de învățat beneficiarii? Partenerii din cehi au povestit în primul rând de aspecte botanice ale plantelor pentru toți începători, pentru că noi avem foarte mulți care se adresează la noi sau adresat, care nu știu puțin despre salvarea semințelor și momente legate de botanică. Pe urmă, tot partenerii din Cehia au făcut un seminar despre aspecte organizaționale legate de biblioteci de semințe. Producătorii în Moldova știu să salveze și să multiplice semințe foarte mult și de mult au făcut acest lucru, inclusiv și schimb de semințe, dar aceste instruiri au servit ca un exemplu cum pot funcționa biblioteci de semințe într-un mod mai organizat. Căci în Cehia ele sunt de mult stabilite și sunt destul de bine organizate și accesibile publicului.